și la ceas de seară, aflându-ne în bucătărie și pentru că ne place mult să desenăm împreună cu fetițele noastre, am gândit să facem un challenge sau, în alte cuvinte spus, un concurs. Cine desenează sau a cui prințesă este mai frumoasă? O fi al lui mami, o fi al lui tati, o fi al lui Caro sau o fi al lui Eve? Ia să vedem cum se descurcă cei 4 concurenți. Mami s-a apucat deja de desenat, tati este foarte pătruns de ceea ce face, Caro și Eve încă nu s-au hotărât, iar Evelin și-a pus deja un paravan pe post de penar ca să nu vadă mami, să nu cumva să copie prințesa care o face Eve. Iar acum mami i-a șterpelit câteva culori din penar. Și Evelinei nu prea-i convine. O să pună iarăși paravanul, pentru că nu vrea ca mami să se inspire de la ea. Să urmărim pe repede înainte cum va decurge acest concurs și cine va câștiga. Concursul intră în linie dreaptă. Urmează să prezentăm operele de artă ale concurenților: tati, mami, Eve și Caro. 2 caricaturi mici. Lăsați-ne în comentarii 1 dacă vă place desenul mamei, 2 dacă vă place desenul tatălui, 3 dacă vă place desenul Evelinei și 4 caricaturile Carolinei. Vom întocmi un clasament și vom anunța câștigătorul. Vă mulțumim! Lăsați-ne like și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!